Hello! Este aprilie, tocmai m-am uitat așa în retrospectivă să văd și am citit în luna martie. And let me tell you, au fost 7 cărți. Nefiind o lună extraordinar de încărcată din punctul meu de vedere, ar fi trebuit să citesc mult mai mult, dar am fost și plecată în Italia, am stat foarte mult pe niște cărți care putem să spunem că nu neapărat nu mi-au plăcut, n-au fost tocmai ce îmi trebuia mie pe momentul respectiv. So, avem aici listuță cu cele 7 cărți pe care le-am citit și o să vă povestesc despre ele. În schimb, au fost multe cărți de 5 steluțe, mi-au plăcut extraordinar de mult. Și o să începem cu prima carte care i-am dat și 5 steluțe. There is no spice in it, pentru că uit de fiecare dată să spun treaba asta. Prima carte este Babel. Până la urmă, până la final, după ce mi-am luat și audiobook-ul de la această carte, am realizat că se pronunță Babel. So, în videoclipul anterior am pronunțat numele ei de 15.000 de ori foarte greșit. Cartea asta este despre un băiat care este luat de mic să studieze engleză și latină și chineză. El este din China. Este luat de mic să studieze aceste limbi pentru a deveni traducător la Babel, care Babel este practic sectorul de traduceri din Universitatea Oxford. Cartea a fost extraordinar de bună, avem found family, avem un plot extraordinar, avem niște discuții foarte profunde despre feminism, despre rasism în principiu și despre realitatea tristă a societății în care trăim până în momentul de astăzi. Cartea a fost scoasă prima dată în 2022 and I can say that it's gotten worse since then. Este un fantasy, este foarte bun, este extraordinar. Premisa cărții este că acești traducători, folosindu-se de diferențele din traducerea unor cuvinte dintr-o limbă în alta, pot scrijeli aceste cuvinte pe niște bări de argint și practic acea diferență dintre cuvintele traduse dintr-o limbă în alta și ce înseamnă ele dă acelei bare de argint puterea să facă un anumit lucru, a.k.a. acea diferență de traducere. Mi-a plăcut foarte mult sistemul ăsta și cum funcționează el și mi-a plăcut again, discuția despre toate problemele astea sociale. Foarte bună, recomand, citiți-o, please, it's really good. To be honest, dacă aș putea să-i dau 6 stele, i-aș da. După care avem The Mistake, care este a doua carte din seria Off Campus. Mulțumesc, Larisa, din nou că mi-a arătat aceste cărți. Încă nu am citit a 4-a carte, dar o să vorbim imediat și despre a 3-a. Asta este a doua carte cu Logan, cu John Logan. Mi-a plăcut foarte mult povestea dintre ei doi, a fost așa un amalgam de multe emoții și faptul că el pur și simplu a stat foarte mult, zic, a stat după ea și și-a recunoscut greșeala. Love that in a man. Cartea începe cu el având practic sentimente pentru altă persoană, dar realizează pe parcurs că alea de fapt nu erau sentimente și nu o folosea de fapt pe tipa asta pentru a-și reprima sentimentele pentru persoana respectivă, ci doar avea el un conflict așa foarte interior. Asta e practic descrierea pe parcurs a cărții. Mi-a plăcut foarte mult, ca să zic așa, monologul interior pe care l-a avut John Logan, pentru că el a devenit de la un hockey player și player în general, a devenit un personaj foarte ușor de înțeles și foarte agreabil, foarte agreabil. După care am citit The Score cu Ali și Dean. Mi-a plăcut foarte mult cartea asta, nu mă așteptam absolut deloc, pentru că dacă vedeți, acest personaj principal, acest personaj principal se vede că este blond. And I think I have an issue with that. I thought I had an issue with that, dar aparent nu, pentru că s-a comportat extraordinar de frumos
și mi-a plăcut super mult și cartea asta, Basic Hockey Romance. Nu știu să dau mai multe detalii, a luat de la mine 5 stele, a fost acum foarte mult timp, cred că trebuie să încep să filmez asta după ce îmi fac eu mie un briefing scurt despre cărțile pe care le-am citit, pentru că nu mai amintesc mare lucru. În principiu, mi-a plăcut super mult. Dean a fost un personaj super complex, lucru la care, again, nu mă așteptam, with him being a player and all. Și Ellie este, practic, personajul meu feminin preferat momentan din seria Off Campus. Mai e să citesc ultima carte, dar până acolo. Cartea a primit 5 steluțe de la mine, again, vreo, I guess, 2 chili peppers. Cartea începe, practic, cu cei doi, asta e și în premisă, so I can tell you, cei doi având un one night stand, pentru că ea tocmai se despărțise de fostul ei iubit, care o trata execrabil. Și după, practic, sunt ei încercând să-și dea seama cam ce simt unul pentru altul și e foarte palpitantă cartea asta și nu mă așteptam. Mi-e cam frică de a patra carte din seria asta pentru că it's an accidental pregnancy și încă nu am dat neapărat de acest trope decât în It Ends With Us de la Colleen Hoover, practic the pregnancy trope. So, nu știu cum să mă simt despre ultima carte și de asta cred că încă nu am început-o. Și la următoarea carte, căreia i-am dat DNF. Prietena mea bună, Ana, mi-a recomandat-o. Girly is a Wattpad girly. Cartea asta se citește și se găsește numai pe Wattpad. Încă nu știu cine a scris-o cu adevărat. Aici scrie că a scris-o cineva cu @ul XX Daily Dolan XX, I guess. I don't fucking know. Ăsta este @ul persoanei care cred că a scris-o sau care a făcut-o pe Wattpad de ceva cu Antonia. Don't get me started on those usernames. I was a Wattpad girly and I liked it because I was a Wattpad girly, dar e genul de poveste pe Wattpad care se întâmplă, toate sunt așa una după alta și n-am niciun sens alegerile personajelor și din acest considerent i-am dat DNF. So, da, asta cred că a fost prima carte care chiar i-am dat DNF așa, nu neapărat ușor, dar nici greu nu mi-a fost. Adică am știut cam din primele pagini că nu o să-mi placă și totuși am ajuns pe la 50%. După care avem Wicked Games de Kel Carpenter, care este autoarea pe care v-am mai spus de ea în videoclipul trecut cu cărțile pe care le-am citit în februarie. E această serie cu Queen of the Damned. Asta e a doua carte și cred că o să o bag și pe a treia carte în aceeași chestie. Practic, e personajul nostru principal, Ruby, care realizează că nu este un demon normal, că ea știe că e demon și realizează că nu este un demon normal, în Succubus, cred că e ea, realizează că este de fapt fiica lui Lucifer, care tocmai a murit. Și sunt acești Four Horsemen of the Apocalypse care vin practic să o ia înapoi în iad, ca ea să conducă iadul și ca ei să se... Practic ei sunt acolo să se asigure că nu o să vină apocalipsa sau ea e acolo să se asigure că nu o să vină apocalipsa, ceva de genul. Asta e a doua carte, Wicked Games și Infernal Desires e a treia carte. Încă nu am citit a patra carte pentru că este ultima. M-a lăsat cartea asta într-un mare cliffhanger, dar sincer nu am mai avut putere să o termin, chiar dacă sunt foarte scurte. Amândouă sunt undeva la 3 chili peppers corecți. Foarte interesantă, e Reverse Harem dacă vă interesează, dacă nu vă interesează Reverse Harem, I wouldn't recommend it. Este o serie foarte drăguță, foarte ușor de citit, pur și simplu n-am mai avut chef de personaje după ce am citit a patra carte. Amândouă au câte 3 steluțe corecte și oneste și a fost fun, pentru că ăsta e ratingul meu dacă o carte este fun, dar nu m-a spart. 3 steluțe, tata.
Ok, acest videoclip o să fie destul de scurt. Avem ultima carte pe care am citit-o și se vede execrabil, On Wings of Blood, de Briar Bowen. I guess that's how you say her name. What did she put in this book? E fata asta care se trezește dintr-o dată că este singura care arată ca ea, a.k.a. are părul roșu. Este singura cu părul roșu dintr-o lume cu vampiri și oameni normali care sunt... Vampirii sunt toți blonzi. Again, personajul principal e blond. I didn't think I would like it. He's Draco Malfoy reincarnated. Este bully romance. Again. Și mi-a plăcut foarte tare. Am citit între timp, dar asta în aprilie, am terminat al doilea volum. Și mai apare încă în mai. O să vă spun de ele când o să fie cazul. Dar cartea asta m-a marcat într-un mod foarte pozitiv. Adică a fost gura aia de aer curat care m-a scos din reading slump-ul în care mă băgase Onyx Storm în ianuarie. Da, încă am sechele de la Onyx Storm. I will never get over it. So, yeah. Asta este ultima carte. Sincer, 6 steluțe. Not really. 5 steluțe corecte. On the spice scale, I thought it would be more spicy, că e dark fantasy romance. Premisa este, ea ajunge dintr-o dată, practic ea murise și cumva ajunge în această nouă lume în care sunt vampiri, de care ea nu auzise niciodată, și ea este singura persoană care arată ca un călăreț de dragon, care au fost exterminați în această lume în care ajunge ea. Ea este singura roșcată dintre toți acești blonzi flawless care sunt, după care e leșinată toată lumea. Again, avem o ierarhie. Sunt The Vampires și restul plebei, practic cei care nu sunt vampiri, care sunt Blightborn, îi numesc ei, și practic ea este o combinație între Blightborn și Dragon Rider. Nu vă pot spune foarte multe, vă pot spune doar că da, apar dragoni, da, prin volumul 2. Este extraordinar cartea. Avem vibe de Harry Potter pentru că ea, ajungând în această nouă lume, practic este obligată să se ducă la o academie pentru oamenii de acolo. So, we have Harry Potter meets Fourth Wing meets whatever. Really good. E o struță, o cămilă de toate și e extraordinar de bună. You should read it. Mai ales dacă ești ca mine și te-a traumatizat Onyx Storm, this is a breath of fresh air that you need. And that was it! Și aici ne oprim cu videoclipul pentru că astea au fost toate cărțile pe care le-am citit eu în luna martie. Sper ca în aprilie să fie un pic mai multe. Mă bucur foarte mult că mi-ați acordat acest timp, mă bucur foarte mult că v-ați uitat. Nu uitați să dați un like și un subscribe și să apăsați pe cel clopoțel să fiți notificați de fiecare dată când postez un videoclip. Am realizat că am arătat în partea greșită, so here. Eu am fost Simona, iar noi ne revedem data viitoare.